Ne-am luat rulotă! Vara asta o să ne cam plimbăm. Cred că și la toamnă chiar. Dragilor, împărtășim bucuria asta cu voi de a avea în sfârșit propria noastră rulotă. De ea o să ne legem multe aventuri și locuri de vizitat. Haideți să vi-o prezentăm. Vezi, bucegii cât de frumos se văd? Ce zăpadă superbă e pe ei. Nu mă sată de privit munții ăștia. Curaj? Da, abia aștept să mergem cu rulota noastră pentru prima oară. Deci puteți vă întrebați unde e Melissa, pentru că suntem doar noi doi. Melissa este cu mătușa lui mama, Gabi. A dormit la ea în Brașov și Gabi o să vină cu Melissa aici la noi. Am să abia aștepți? Ești un pic trist? Nu. Acum oamenii o să se întrebe de ce nu se numește autorulotă. Exact. De ce se numește rulotă și nu autorulotă? Pentru că autorulotă se conduce și rulota ne băgăm în mașină și o tragem după noi. Bravo! Cât de tare ești, bă, iubitule! Foarte isteț ești tu. Și acum întrebarea cea mare, de ce ne-am luat rulotă și nu ne-am luat autorulotă, când noi atât de mult am călătorit cu autorulota? Am stat, ne-am gândit pe toate părțile cum să facem și prima chestie de care ne-am izbit a fost partea financiară. Ca să cumperi o autorulotă într-o stare bună, ca alea pe care le-ați văzut voi, cu care am mai mers noi, costă foarte mulți bani. Cred că sub 30.000 de euro nu poți să găsești ceva care să-ți iei cu adevărat bun. Și așa că noi nu am vrut să investim banii ăștia într-o autorulotă pentru că nu mergem atât de des și pentru că nu am vrut să investim atât de mulți bani într-o chestie de genul ăsta, am început să ne uităm către rulote. Acum, la prețuri mult mai mici, puteam să găsim o autorulotă mai veche, cum au cumnații mei și cum are socrul meu. Toți trei autorulote. Ideea este că ei sunt mai mecanici ca mine, eu nu sunt așa mult cu mecanica cu astea. La o autorulotă mai veche, adică o mașină cu motor, trebuie să mai meșterești pe la ea câte ceva, la partea de motor, să zic. Nu neapărat că e motorul stricat sau ceva, dar trebuie să fii deschis să mai repari. Iar pentru că eu nu sunt așa, m-am gândit, băi, poate ar fi mai bine să ne uităm și la rulote, să nu ne mai uităm la autorulote. Încă un gând, dacă ai autorulotă, înseamnă că ai încă o mașină separată, adică asta înseamnă asigurare, înseamnă impozit, înseamnă taxă de drum și uite așa te-ai mai ales cu o mașină. Pentru rulotă trebuie să plătești asigurare și impozit destul de mic și iară rulota câștiga încă un punct pentru noi. Deci aici ce vedeți voi în partea stângă sunt munții Piatra Craiului, munții pe care am urcat noi și Melissa a plâns și Sara aproape a plâns și a zis că nu se mai urcă niciodată, cu toate că ea a mai fost. Suntem în Plaiul Foii în Zărnești, este foarte aproape de casa noastră, am zis mă, începem să testăm mersul cu autorulot aici undeva aproape de casă și este și o zonă foarte frumoasă. Băi, ce faceți acolo? Ce faceți? Dar suntem la jumătate de oră de casă și ne bucurăm foarte tare pentru că putem să avem asemenea peisaje la doar jumătate de oră de casă. Iubiei grijă la drum că am un pic emoții acum până ne obișnuim cu tractatul ăsta. Eu deja m-am obișnuit, pot să spun. Noi am mai fost într-o seară aici, numai eu cu Sara, da? No, bun, aici este locul în care vom sta astăzi. Wow. Este foarte doar jumătate de oră de casă. Mă gândeam că 20 de minute, dar hai să zic jumătate de oră cu tot cu mers încet. Da. Ce alegi, stânga sau dreapta? Dacă vii aici vara, n-ai loc să arunci un aer. Păi, punem aici în partea stângă? Eu zic să stăm aici. Aici e mai drept, e mai șes. Uite, în partea dreaptă. Frumos și avem și po. Hai, aici e cel mai frumos. Amza, e cam friguț. Să ne pregătim. Haideți să vedeți cum arată locul. Vântul adie așa și parcă temperatura este mai rece pentru că bate vântul, dar e frumos, este luna martie în Brașov, n-ai cum să stai în Hanorac în luna martie decât așa, mega excepție. Dar vreau să vedeți munții, ia uitați-mă, ia uite. Ia uite, am zis deja la râu, sunt 5 grade, deci nu e cald deloc. De mâine o să fie 11. Oh, ce bine! Așteptăm să vină și Mel. Mamă, dar ce frig e. Știu! Foarte frig, dar tot vrem, nu? Puteți să ne întoarcem acasă oricând, suntem doar la jumătate de oră. Am zis, tu desfaci bagajul aici, mami? Nu, la praștie, să trag în apă. Oh, ce frig e! Ce fain! Deci, hai să zic ce-am ia. 1. Tricou. 2. Bluza asta. 3. Asta foarte pufoasă. 4. Asta.
Nu am terminat. 5. Geaca. Mică. Ți-e mică. Ți-a rămas mică. Gata. Să aveți grijă, copii, pentru că praștia e foarte periculoasă. Nu am voie pentru că am crescut mare. De unde e praștia? Din Kenya? Aha. Nu trag așa tare. Trebuie să pui o piatră mai mică, da. Ia uite cine a venit! Nu vrei să dai cu spatele să fii cu ușa pe partea asta? Să facem așa un cerc. Stai că tu poți să vii aici lângă. Mamă, ce faină e, Cornel! Gata. Autorulota voastră! Gata, Trebuie să... Și abia și-au cumpărat autorulota asta și e foarte faină. Lucrează la ea de vreo lună. Ne încurajează, Sara. Deci aici este Cornel, fratele meu, și aici a venit tata cu autorulota. Hei, tata! Ce faceți? Ați ajuns? Te așteptam! Da. Ce frumos! frighe. Ce frighe! Ce frumos! Vezi, Olivia, dacă ai venit din Arad. Happy, este cățelul lui Olivia și lui Carneloș. Avantajul la autorulotei este că ești mult mai compact, adică ai într-o singură mașină absolut tot ce ai nevoie. Pe când cu rulota ai după tine cârnațul ăsta pe care trebuie să-l cari cu mașina. Dar avantajul la rulotă este că poți să te decuplezi și ai mașina la dispoziție, rămâi aici campat, de exemplu, iar apoi te-ai sui frumos în mașina ta și te duci frumos în oraș. Pe când la rulotă, după ce te-ai campat, nu prea mai vine de plecat. Deci vedeți voi, sunt avantaje și dezavantaje. Noi am stat, le-am cântărit pe toate, iar rulota în familia noastră a câștigat. Salutare! Salutare, vă întrerupem pentru un mic unboxing. Hai să rupem aici să vă arătăm ce are Scarlett aici, nu? 2, 1. E foarte frumos! Lasă-mă pe mine doar ca să nu-l atingem. Ia uite. Arată foarte bine. Este ca nou. Acesta nu este un telefon nou, este doar un telefon ca nou, da? După cum știți, serviciul Flip se ocupă de vânzare și de cumpărare de telefoane. Ei au o adevărată mașinărie acolo de verificat telefoane, o echipă foarte tare care verifică telefoanele, se asigură că noi cumpărătorii Dați un mare like cumpărăm un telefon foarte bun, au și garanție. Mi se pare foarte fain. Deci ca nou. Da, deci nu are nicio scârietură, poți să zici. Nu-i nimic, strâm. Arată super. No. Despre ce telefoane ne-am luat noi de pe Flip ți-am mai vorbit, dar acum hai să spun cum poți să-ți vinzi tu telefonul pe Flip. Pe Flip este pur și simplu rapid, ușor și scap de tot procesul ăla de vânzare cu Gica21 care vine el și îți negociază telefonul și mie nu-mi place chestia asta. Treci prin procesul de autoevaluare a telefonului tău, de exemplu eu am un Apple, să zicem că ai un iPhone 11, scrii culoarea, ce storage, da, e deblocat. Îți autoevaluezi telefonul, îl trimiți gratuit prin curier, tehnicienii Flip ți-l verifică, îți zice cât valorează, ție dacă îți convine accepti, dacă nu, îți trimit telefonul înapoi și uite așa, pur și simplu ți-ai vândut telefonul, nu-ți mai bați capul de nimic și ai scăpat de el. Apropo de telefon pentru copii, vreau să vă reamintesc că Scarlett are parental control, adică nu poate să stea pe telefon decât cât îi dăm noi voie, are voie doar anumite aplicații, pe social media deloc, n-are voie, cam tot telefonul este limitat, dar are voie la WhatsApp, are voie la telefon, la cameră. Astea le are nelimitate. Cu alte cuvinte, are telefon, dar nu poate să-l folosească non-stop. Cu măsură, că e mai bine cu măsură. Uitați-și pe Melissa, a venit. Melissa a fost aseară plecată la mătușa ei, a stat peste noapte acolo. Mel, hai să facem un mini tour al rulotei noastre. Nu să facem un tour din ăla în care să explicăm absolut tot. Plănuiesc să fac un tour după ce o echipăm complet, că la momentul ăsta suntem cu generatorul, că nu avem curent ca să putem să stăm off-grid. După ce ne punem toate hainele, după ce punem toate tigăi și tot ce avem nevoie pentru mers mai mult timp, după aia o să facem un tour complet. Până atunci doar vă arătăm așa. Deci este un Fendt Bianco de 450 modelul, adică are 4 metri 50 lungime. Hai să mergem înăuntru să vedem cum arată înăuntru și pe aia o să mai vedeți și pe afară. Deci ăsta este locul nostru, chiar îmi place foarte mult, mi se pare foarte spațios, foarte practic tot și chiar e luminos. Asta e partea mea preferată. Eu aici este dormitorul, n-ai cum să dormi aici. După aia mama, tata, Scarlett o să stea toți pe canapea. N-ai cum. Și Amza, am uitat să n-ai cum. Aici doarme mami, tati și Amza. Da, ăsta e Dita mai dormitorul. Păi și eu cu voi. Așa, din când în când, dacă vrei
să mai dorm cu părinții, dar altfel nu știu. Deci avem intrare aici, mobila de bucătărie. Frigiderul. Hello, dragilor! Stați că aici este domeniul meu. Aici este aragazul cu ghiuveta. Da, iubito. Avem diferite zone aici de dispersat lucrurile. Aici este soba, cu asta se încălzește înăuntru așa. Aici avem zona de living, aici avem locul 1, 2, 3, 4, 5, exact pentru cât suntem noi. Apoi avem baia. Exact, aici este o mică cădiță, cumva, ghiuvetă, toaletă, oglindă și sertare și așa mai departe. Place, parcă a fost proiectat de noi, adică sunt foarte multe oglinzi și foarte multe geamuri și asta mi se pare foarte bine pentru că e luminos și face mai mare. Asta este căsuța noastră mică pe roți. Să știți că a fost foarte multă luptă până ne-am cumpărat-o, ne-am gândit, zic, oare de ce model să alegem, care este cea mai potrivită pentru noi. Și cred că este un dar din partea lui Dumnezeu pentru că ne-am uitat mult numai după din alea mai mari, mai spațioase și ne dăm seama că cel mai tare este o rulotă mai mică, mai compactă, să ai tot ce trebuie, bineînțeles, și mărimea asta de 4 metri jumate pentru noi și exact aranjamentul cum este făcut aici este suficient de spațios încât să ne acomodeze pe toți, să putem să stăm toți. Acum asta este prima noapte de test. Din toată zona asta de living aici cu masă, asta se face încă un pat. Da, mai avem multe chestii de făcut la ea, cum ar veni. Ne-am cumpărat un rezervor de apă foarte mare, de 150 de litri, ca să putem să avem apă mai multă. Pe timpul transportului de rulotă o să mergem cu rezervorul gol, iar exact înainte să ajungem în zona de campare o să-l umplem ca să nu cărăm apa degeaba după noi și mai trebuie să o echipăm cu panouri ca să putem să stăm cât mai mult off-camping, da? Off-grid. Asta mai trebuie să fac eu împreună cu cumnatul meu Andrei, niște calcule să vedem exact ce anume trebuie să cumpărăm. Baterie mi-am cumpărat. Așa, știam, da. Vezi că ajunge imediat flacăra la degetele alea cu unghiile alea negre. Poate o să-ți ia foc ce ai sub unghii, e inflamabil. Tata știu, dar am suflat. Uite până unde am lăsat să... Dacă ar fi să nu ne fi cumpărat chestia asta noastră și să vrem totuși să avem experiența de rulotă, autorulotă, bineînțeles că am fi închiriat autorulotă. Vreau să și spun pe calea asta mulțumesc Florin, Green Camper, Florin și Marina. Voi știți că noi am luat autorulotele de la ei anul trecut. Vreau să mai dau și un shout-out pentru că vedeți că se fac rezervări și imediat vine vara și e full book. Așa că pregătiți-vă de acum dacă vreți să vă închiriați și voi autorulotă. Scarlett? Ce faci, Eu dragă? fac temele și eu după aia o să colorez. Și unde ți-ar plăcea să mergem cu rulota? Prima țară. Țară. Grecia. În Grecia o să mergem în septembrie, ca anul trecut. Pare de mers cu rulota. Ce fain. Și în alt loc? Am auzit că mergem în Turcia. Încă nu ne-am hotărât. Dar ți-ar plăcea? Ar fi o idee, nu? Da, mi-ar plăcea. Chiar mi-ar plăcea. E cea mai exotică țară apropiată de România. Eu am fost de multe ori și e superb. Așa am mers, dar nu de multe ori. Odată. Noi am fost într-un resort, așa de la all inclusiv, nu se compară chestia asta cu a experimenta cultura, să mergi cu rulota, să parchezi unde vrei tu, să decuplezi. Și dacă vreți să ne scrieți în comentarii unde ne recomandați voi să mergem pe să fie în țară sau în afara țării. Chiar mă gândeam în Italia. Eu în Italia îmi doresc foarte mult să merg. Pizza, paste, chiar în Italia chiar îmi doresc să merg. Cu rulota nu știu, cred că ar fi fain oricum, pentru că rulota aș vrea să experimentez cultura și mâncare mai ales. Da. De chiar mi-ar plăcea. Un corn de berbec. Ce? De unde l-ai găsit? Ia ce putea. E cam viu, a? Da. Desenăm dintr-o carte care se numește Love You More. Poftă bună! Mulțumesc! Mi-era dor de primăvară, mi-era dor de vară, de mâncat afară, de grătar afară. Am mai făcut noi grătar acasă, dar altceva când mănânci aici cu viuf, știi? Ce faci? Tu nu rămâi cu noi? Vin după aia. Când după aia? Mâine.
Când? Hai mă, tata, cum? Rămânem toți. Chiar mi-a plăcut cu voi, mi-a plăcut, a fost foarte frumos așa natură, să văd acest Nu, am lăsat-o să meargă, pentru că merge la un film în seara asta, cu o gașcă de tineri și... Da, și vreau și eu, nu. E Da? ok, vine mâine dimineață. Da, bine. Și doarme cu mătușica. Te iubim, man. Bine. Și eu vă iubesc. Pa. Mai spre vară o să revenim cu un tur detaliat al rulotei, atât estetic, dar și tehnic și util. Dar până atunci nu uitați să te abonezi, îți mulțumim că te-ai uitat până la final și ne revedem curând la un nou vlog. Pa!